Că și ăsta e frumușel. Am prins o grămadă de bibani. Sunt în mașină, îl aștept pe Florin. Între timp să vă arăt cum plec eu la pescuit de obicei cu barca. Aici am bărcuța, pe remorcă. Acolo am și vreo 2 beri la rece, în frigider. Seara, sigur, o să bem o bere, o să ciocnim o bere. Bărcuța este pusă pe remorcă și minte plecăm. Hai, ne revedem de pe apă. Unde putem băga barca? Da, ia mă, pe aici putem băga barca. Nu poți băga, mă. Cum să nu? Ia ce fain e. Încă ce fain te bași pe aici. Și am plecat. Da. Cum spuneam, hai să pescuim. Tu ești pe grupul ăla cu care am prins data trecută? Da. Uite cât timp a trecut și tot bună e. Adică tot pe aia răspund. Motorul. Și ăsta e motorul. Dar barca asta vrea să mă cucușească, să nu pot eu pescui? Nu. Hai că l-am scăpat. Da, că l-am prins. Eu cu asta care am prins tura trecută am dat direct. Ai, ce micuț îi. Ia, Florine, ce pitic am prins, fii atent. Acolo-s, bibănei. Șalău era. Șalău. Ia, că tătă mi-ai nenorocit guma asta. Hai, du-te înapoi, pa. Noi, băi, că mai prindem 2-3 bibani așa cum e. Toate cozile mi le-au ciupit. De fapt nu scos, că-s picioruși alea. Să da și ție? Ia, l-am și luat. Direct. Nu. Deci nici nu a aterizat bine guma în apă și mi-a luat-o. No, hai că ăsta e cu jumătate de centimetri mai mare. Profund, efectiv, e fund. Mie îmi dădeau între ape, mă. Cred că-s peste tot. Hopa! Mai mare cu 1,5 am eu. unul tăgează între ape. Eu cu 3. Aha, serios? Da. 3 grame? Ai de capul meu, Florine. Îi dai după șalău sau după biban la ultralight? Hop! Ăla era cât un wobbler. Era perfect de wobbler ăla. Numai chiar acolo erau. Stau în bancuri, știi? Ia uite-l, și acolo sunt. Poți să dai și în partea alaltă. Sub copaci. Luăm și iese dacă e așa. Ce să luăm? Pe lângă ăștia. Mai intră cât eu nu. O zici tu? Sper. Și eu, dar nu cred că la gumițele astea, știi, aia e problema. Cred că ar trebui să dăm cu ceva mult mai... Măcar un 5 cm, știi? Așa, ăsta e ceva mai frumușel. Ia uite cum vine altul după el, mă, fii atent cum vine și ălalt. Bă, ăla e șalău? Nu, că e tot bivanul, mă. Fii atent cum vin doi, unul după altul. Ce mai mai pulite? Ce faci, mă, ce ai prins ce ai acolo? Dă-mi și mie. Ia ce frumușel e.
Dau cu hoblul imediat. Stonefly de 3,5, culoare motor oil. Hai să-l prindem și pe prietenul tău. Ia mă, că mi-l prinde Florin, mă, mai repede, mă. Ia, dă-te, mă, mai încolo, mă. Nu, hai concurs să vedem care îl prinde pe celălalt. Hop, ia. Ia uite unde îmi dă, fix aici. Plin malul de ei, mă. Da, pe templu. Așa care a fost mașina. Să te cheme pe beriștă, taște. Da. Sau clănimea nici. Ia uite-l. Hai de cap. Într-adevăr, la guma asta intră mai... Cum s-o duce așa, mă? Ia uite-l. Bă, da. Ceva mai mari nu sunt? Frate, unde e mă ta? Unde e mama? Hai. Zi să vină și ea. Nici n-a aterizat bine, mă. Cred că sunt acolo măcar o 30 acolo între crengile alea. La foc automat. Pa, l-ai tot, ia ce lanseu perfect. N-ai să prinde un bibănel de acolo. Bă, de deget, Ia uite-l, mă, ți-am zis. de deget mă mușcam. Cine te-a mușcat? Sunt țară. Aia țânțarul, am văzut că peștele, Doamne feri. Ia că ăsta e cât un wobbler decent. Ia să vedem wobblerul de la Mădălină, e mai mare. O idee mai mare, dar nu cu mult. Beața așa. Luat? Da. Cam e că nu e mare, dar o dat fain. E mală. Nu cred, dar la cât wobblerul am, Foarte fain. știu că, mă. Nu. Am zis că vin după știucă. Stai. Nu se recomand să ții wobblerul. Așa, hai să mai bem o bere înainte să ne culcăm. Și dimineața la prima oră înapoi pe apă. Hai, noroc! Bună dimineața! Hai să facem rapid o cafeluță și mergem înapoi la pescuit pe lac. Am dormit în mașină. Am vrut să dorm inițial în hamac, dar nu a fost chiar cald azi noapte. Deci am preferat mai degrabă să dorm în mașină. Da, chiar am dormit foarte bine și așa. E ora 5 dimineața. Soarele imediat răsare. Și noi bem rapid o cafeluță și mergem înapoi la pescuit. Și beau și eu o cafea adevărată în fiecare dimineață. Deci nu trebuie umflată barca. E bun, nu avei. Eu zic că nu. Nu, că se mai umflă ea de la căldurică.
Hai ce-mi place cum e. Îl bate. Mă las mult. Cum dau mă și cum asta e 5, mă? Opa, că e invers. Gata. Primul lanseu, primul pește. Și-a scăpat. Asta mă nu mă mare, mă. Uite, Și mie mi-a dat. de retrio, ia pe nu. Iară mi-a dat. Hai, mă. Luați un pic mai bine, mă. Prichindeilor. A, l-ai tati. Câte nu știu acolo. Câte ce? Câte nu știu pe suprafață. Aha. Stai, prietene, stai, că-ți dau drumul. Stai liniștit. Văd o streseală, nu. Pula mea, că mi-a luat păsul din mâine. Ia uite. Oh, ăsta e și mai mic. Yo! Prichindelul. Cum ia guma de 5 cm, fii atent. Ia cât e. Cât jumătate de gumă. Foame mare, mare. Aici am dat de grupa mică. Vezi? Poftim? Sunt faină. Da, da. Mai să luăm și micul dejun. Adu-ți la mine unul. Poftă. Ăsta de sus cu ciocolată. Ăsta e, dacă vrei, cu cremă de biscuiți. No, aia avea asta. Bibi. Bibi, bine ați revenit. Prietenii noștri cei mai buni, că nu vrem să dăm gherla. Bibi. Nu îmbarcă, mă. Ia mă că-mi cad din gâzdă. Stai, mă, să-ți dau drumul, mă. Pitic. Ia acolo în apă cu tine. Hai, mă, acolo la Tresti și dacă nu ne întoarcem acolo unde am și prins. Acolo vezi, n-am prins pește. Aici? Da. Am prins. Bibani? Când am prins, mă? Da, data trecută. N-am prins. Ba da, mă, cum să nu prins. Acolo este o limbă care intră în apă mare și de pe platoul ăla am prins, mă. Tot aici nu am prins pește. Niciun pește n-am prins acolo. Acolo am văzut un șarpe de aia că mi l-a arătat în apă. Dar niciun pește n-am prins. Bă, hai că încercăm și dacă nu rămânem înapoi. 5,4 metri. Ia, nu știu asupra, vezi? Da, da, e albitură, nu e Bibi. Ia mă, ce faină e, mă. Oi. Nu, ăla da, Biban. Arată la cameră. Au! Frumos. Hai, ce-o dat. Ca un șalău. Și ia ce micuț-i. Fii atent, wobblerul. Șalău. Așa ți minte că și data trecută fix aici i-am prins. Nu. Dacă ți aici. Ei, mă, că tot animale e, mă.
E fain, mă. Ăla e cleamă. Ai cu ceva după el? Ai luat o creangă cu el. Ah, de era așa. Hai, uite. Opa. Hai că dacă nu e apa ta, o e apa mea. O luată. Unul după altul din același loc. A scăpat? Alea, da. Ce? Foarte agresiv, să se înghit. Da, da, da. Nu, că înghit bine ăștia. Oh, e bunule. Numai încet. Tu, e acolo ce stau cu tine. Nici nu știu. Bă, dăm gumă înapoi. E așa. Unul după altul. Mai pun o mai mare. Bă, m-am gândit și eu la asta. Dacă te prind cu guma asta, de ce să pun una mai mare, a? Nu? Asta e mai frumușel, un picuț. Atâta sus, și prinde cine și când prinde. Atâta dăm până prindem și ceva mai frumos. Ia uite-l ce frumos e ăsta. Oh, s-a dus. Și eu vin, frate, să după el. L-ai văzut? Nu l-ai văzut? Ce faci, mă, stai rus. O pun, mă. Mhm. Bă, dar ce fain e. Deci chiar îți faini ăștia, mă. Chiar simți ceva. Te la baghetat ăsta, te bat la asta, te la sarbatia cu uicidii și te la amândoi înapoi. Ia o, ce micuț e. No, asta cred că e cel mai mic pe tura asta. Bă, s-a mutat, mă. S-a mutat, da. I-am deranjat un pic acolo și s-a mutat mai în stânga. Au zis, hai că ăștia sunt fraieri și nu se prinde. Bă, cică, știi care-i? Nimă, du-te în pula mea. Știi care-i, cică? Du-te să-mi bat piciorul. Am făcut, mă. Cică lași conul cârlig și să vezi unde merge, că merge la bancul lui, de gol, știi? E peștele Iuda. Da? Da. Auzi acolo. Nu, ci că prost am lansat. S-a mutat aici, în stânga, mă. Fii atent cât țâți, mă, să mă picioarele. Bă, să-mi bat piciorul. Să facă mai mic. Da, da. Ăia erau frumoși acolo, nici câțiva. Dar parcă i-au dat primii, ai văzut? Că pe aia mai am prins primii și pe aia am prins de ăștia mai micuți. Eu. Guma rezistă, n-are nimic. Mai dau una de control. Dai de control? Că și ăsta e frumușel. Chiar frumușel ăsta. Hai, ce fain să dai. Nu, firul tău ăsta. Nu-i bine am aici. Ia mă, că ăsta minte, nu ia și fir, mă, fii atent. Îl iau cu minciocul. Ia uite cum vine ăla după el, mă. Fii atent, fii atent. Ia. Fii atent, mă, cum se distrează ăștia, mă. Hai să vedem, scapă sau nu scapă? Deci o carne dau, mă. Hai, ce fain. Bă, mi-a vrut trăsătură. Bă, nu. S-o cam rupt. Să nu zic că-i guma, știi? Hop, am avut. Încă un wobbler. Wobblerinho, dacă spun două ancore, chiar că pot să dau cu tine liniștit la știucă. Și-s vreo 5, 6. Ioi, câți bibani sunt acolo, Florin. Ai. Aici, în fața mea, bă,
vreo 30-40 pe puțin. Așa, ca și de unde i-am luat. Ia uite câți vin, fii atent, vin după guma mea vreo 10 deodată. Ia, e unul frumos, mă. Cum de nu mănâncă, mă, fii atent. Vai cât să și zbibani, că îi văd cu ochiul liber, perfect. Nu știu dacă o să se vadă peștii, dar dacă se văd, uite aici e plin de bibani. Șatra de bibi. Fii atent cât sunt. Nu mă întoarce cu barca, știi? Aici trebuie să ne întoarcă. Iar te-ai găsat. Nu, Am crezut că te-ai găsat iară. nu. Nu, că am prins-o, nu? Și cu prichindelul ăsta închidem partida. Și gata partida de astăzi. Sper să vă placă acest episod. Am prins o grămadă de bibani. Am estimat acolo cu Florin vreo între 130 și 150. Pe numai de pe un singur loc am prins undeva la 30 pe căciulă, vorba aia, deci 60 de bibani dintr-un singur loc. Chiar că ne-am distrat. Bibanii ne-au salvat de la o gherlă. Vă salut și până data viitoare, eu vă doresc momente epice pe apă.